Pentru cei care scriu mesaje, transmit live, filmează sau vorbesc la telefon în timpul condusului, sancțiunile vor fi din luna octombrie mai dure. Noile modificări legislative vor intra în vigoare începând cu data de 12 octombrie. În acest context, polițiștii rutieri din cadrul IPJ Călăraș au desfășurat o acțiune de informare în rândul conducătorilor auto, spre deosebire de cadrul legal anterior, care viza exclusiv folosirea telefonului mobil. Prin noile reglementări, a fost interzisă ținerea în mână sau folosirea cu mâinile în orice mod atât a telefonului mobil, cât și a oricărui dispozitiv mobil prevăzut cu funcție de înregistrare ori redare text, foto sau video de către conducător în timpul conducerii vehiculului aflat în mișcare. Începând cu data de 12 octombrie 2019, prevederile legale privind utilizarea telefonului mobil sau altor dispozitive cu funcția de redare foto, video sau text suferă niște modificări cât se poate de importante, în sensul că fapta conducătorului de vehicul depistat în trafic care folosește un astfel de dispozitiv va fi sancționată mult mai drastic, amenda plecând de la suma de 870 de lei, complementar aplicându-se și un număr de 4 puncte de penalizare. De asemenea, dacă un conducător de vehicul este depistat în trafic utilizând telefonul mobil coroborat cu o altă încălcare a regulilor de circulație, se va aplica măsura reținerii permisului de conducere în vederea suspendării dreptului de a conduce pe drumurile publice pentru o perioadă de 30 de zile. În perioada 7-11 octombrie, polițiștii serviciului rutier Călăraș vor desfășura în trafic acțiuni de informare a tuturor conducătorilor de vehicule cu privire la noile modificări legislative, tocmai pentru a preîntâmpina eventualele situații neplăcute în trafic și în principal pentru a preveni accidentele de circulație produse pe fondul utilizării acestor dispozitive, care în acest moment reprezintă un risc maxim pentru siguranța rutieră. De ce v-am oprit? Desfășurăm o campanie de informare. Așa. În care vă aducem la cunoștință faptul că începând cu data de 12 octombrie, adică peste câteva zile, da, codul rutier va suferi niște modificări. Exact, legat de utilizarea telefonului mobil și alte dispozitive, tabletă, da, alte aparate. Da, acum spuneți și mie, că știți că seria asta... Spuneți! Un dispozitiv tip mâini libere. Deci cu asta se poate. Un Bluetooth, sigur. Da, am înțeles. O cască Bluetooth, o conectați, răspundeți. Pur, chiar și simpla ținere în mâna telefonului mobil să sancționează. Totodată, dacă mai încălcați o altă regulă de circulație, în timp ce utilizați telefonul mobil, dar riscați să rămâneți fără permisul de conducere pe perioada de 30 de zile. Cum v-am spus, vă cumpărați... Deci Bluetooth este fără nicio problemă. Fără nicio problemă, exact. Când folosiți telefonul, acum amenda va fi de 870 de lei, 6 puncte de amendă, da? 6 și 4 puncte de penalizare. Dacă concomitent cu această faptă mai comiteți altceva la regimul circulației, vi se va lua permisul de conducere. Da? Și dacă am cască, se poate vorbi la mâini, telefon? Hands-free este ok. Deci să nu aveți un dispozitiv care să-l țineți în mână, nici măcar să-l țineți în mână, tabletă sau orice altceva. Și aceste legi va intra în vigoare cu data de 12 a 10. Da? Ok. Bun. Vă mulțumesc. O zi frumoasă. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. 12 octombrie, codul de se va schimba. Acesta consider că vorbitul la telefon în timpul condusului va atrage o sancțiune de 870 de lei și dacă va fi un concurs de sancțiune, îi se va reține permisul pe perioada de 30 de zile. V-am oprit să vă aducem la cunoștință că începând cu data de 12 octombrie, codul rutier se va modifica. Adică, folosirea telefonului mobil, atunci când conduceți, sau da, simplu fapt că îl țineți în mână, se va sancționa cu o amendă de 6-8 puncte și 4 puncte de penalizare. Iar dacă mai comiteți și o altă faptă, pe lângă faptul că folosiți telefonul mobil sau îl țineți în mână, se va sancționa și cu suspendarea dreptului de a conduce pe o perioadă de 30 de zile. Da? Știați? Încă la cunoștință. Ceva, da. Deci începând cu 12 octombrie, de sâmbătă, folosirea telefonului mobil este interzisă. Era interzisă și acum amenda era mult mai mică, de 2 puncte de penalizare și 2 puncte care de amendă. Folosești? Nu, și simplu fapt că îl țineți în mână. Să vă uitați la el, ați înțeles? Deci nu aveți voie nici măcar să-l țineți în mână.
aplicarea legii privind telefonul mobil, prima, în cursul de contravenții privind telefonul mobil și o altă faptă, în natură contravențională, care atrage atenția conducătorului ating, în auto, se suspendă permisul de conducere pentru 30 de zile. Da? De asemenea, cuantumul amenzii și punctele de penalizare cresc începând cu 13 octombrie pentru telefon folosirea lui simplu. Da? Revedere. Cu ocazia asta vă aduc și la cunoștință faptul că din 12 octombrie se vor înăspri sancțiunile pentru nepurtarea centurii de siguranță coroborate cu utilizarea telefonului mobil sau utilizarea telefonului mobil cu alt gen de abateri, nerespectarea regimului de viteză, neasigurarea schimbării direcției de mers, nesemnalizarea direct schimbării direcției de mers, da? Deci pe viitor să fiți puși în temă cu aceste modificări care vor opera din 12 octombrie anul curent, da? O zi bună și o vreți cu